Conducerea școlii profesionale din Nisporeni a găsit o modalitate prin care le oferă elevilor mâncare sănătoasă. Aici a fost reabilitată o seră în curtea instituției și au fost plantate legume care ajung direct în bucătăria cantinei și la piață. Valoarea ei constituie aproximativ 7.000 de euro și a fost achiziționată din Uniunea Europeană. Grupuri de câte 10-15 elevi ai școlii profesionale din Nisporeni ajută la îngrijirea serei din curtea instituției. Astfel, începând cu primăvara anului curent, adolescenții au fost antrenați la plantarea legumelor în seră și nu o fac gratis, pentru că toate acestea ajung la piață. În această seră vedeți roșiile care sunt anul acesta cultivăm roșii. Roșiile sunt de soiuri indeterminante care au fost aduse din alte țări, cum ar fi Olanda, cum ar fi Spania, Italia, și aceste soiuri sunt crescute aici în seră. Asupra lor, în afară de procesul tehnologic de cultivare, se mai exercită și un proces de experimentare, de adaptare și după care apoi se elaborează niște recomandări tehnologice. Copiii susțin că au deprins repede tainele agriculturii și sunt mândri de roadele obținute. Suntem la practica de producere și suntem aici în seră pentru ca să ciupim vârfurile și frunzele de la baza plantei, apoi pentru ca planta își poată acumula substanțele nutritive, ca pentru să treacă la roșii și ele să scoacă și să dezvolte o roșie mai mășcată și cât mai bună. Suntem la practica de producere la școala profesională din orașul Nisporeni. Noi astăzi la practică și în fiecare zi noi smulgem frunzele la tulpină ca roșiile să fie mai frumoase, să vadă roșiile. Azi suntem la practică în seră, la aplicat cunoștințele de producere. La teorie aplicăm aici în seră, nu trebuie să mai căutăm alte ogoare. Totul este binevenit la noi. Noi azi în seră am lucrat, am extras frunzele de la tulpină până la primul strugure. Potrivit directorului liceului, aici elevii au posibilitatea să aplice în practică cele învățate. Pe lângă procesul de formare profesională, adică de instruire în domeniul respectiv, noi mai și dezvoltăm și o acțiune de antreprenorat. Unii elevi, producția pe care ei o au, o pregătesc, o cultivează, o obțin, ei le vând la piață. Banii care sunt apoi sunt alocați pentru contul extrabugetar al școlii și sunt utilizați în scopuri didactice și în scopuri de dezvoltare a seriei, a lucrurilor de experimentare. Chiar și în perioadele mai secetoase, în seră se obțin roșii proaspete de cea mai bună calitate, cu aspect plăcut și sănătos. Anul ăsta este un an însă foarte dificil, din motive că sunt foarte mari temperaturile afară, dar după cum vedeți, în seră putem să obținem un regim de temperatură și un regim, să creăm niște condiții de cultivare a acestor roșii foarte optime și foarte constructive și de o roadă excelentă. La școala profesională își fac studiile circa 300 de elevi la următoarele meserii: viticultor, apicultor, bucătar, tractorist, mașinist în producția agricolă. Meseriile din domeniul agricol nu sunt tocmai în vogă, dar din an în an tot mai mulți elevi sunt interesați de obținerea lor.